Ia dă-i frate lui Albert să exerseze. Ce ți-a dat mă stresul aici? Ia stai așa. Tangram ți-a dat coaie. Dă-i lui Albert să exerseze. Dă-mă să facă un tangram. Ia viața mea, dă-i! Ca să vezi coaie cât contează, gen, nu știu, frigul ăla și... A, da, psihicul. asta clar, asta Hai, clar. să fac eu acum un Ia tangram. pui mă, dar nu știu cum se Dar cum se folosește. face, Ia stai gen? așa. Uite, dacă dau tipot, ia. Păi stai, frate, că aici ți arată gen... Nu ți arată nimica. Uite, e cum îți arăta Shelly. Ia fă-l pe ăsta. Păi am văzut cum l-ai pus și așa o să-l fac. Păi nu că... Mă întorc cu spatele și pune altul și descompune. Să nu... Care îi dăm ăsta. Ia viața aia, gata. E și descompus și tot. Ia, te las, vrei să te las aici să fii mai aproape? Și vin eu pe ăsta roz. Ia. Să demonstreze până la urmă că a fost de la emoții, de la frig, de la alea. Vino mai așa, mai în dreapta. Așa. Gata. Hai de capul meu. Păi dar nu pot să le întorc cum vreau eu sau... Ba da, poți. Da, așa. Wow, să bag. Vrei să facem ca la bazar să șoptesc? Nu. Oh, no. Auzi, a donat cineva nebână și Vlada. Bă, terminați-vă că n-are nicio treabă și nu s-a întâmplat nimic. Coaie, și nu se eu am întâmplă. iubită. Și Vlada, în primul rând, nu e genul meu. Adică nu zic că e urâtă sau ceva, dar nu e... Da, mă, și nu-ți ce place zic că nu ție, e genul normal, tău eu te cineva? înțeleg perfect. Da, așa, coaie, că-l fac. Eu știu că-l faci. Dar cât de idiot sunt, coaie, mă jur pe ce cât de prost sunt. Câteodată sunt prost rău de tot. Stai, coaie, stai. Te ajung mă la primul, că primul e mai greu. Nu, coaie, nu, că-l fac. Nu? Bine. Hai, te las. Asta e doar să demonstreze că știam, mă, de fapt. Vezi că nu se potrivește cu nimic? Vezi, se poate, mă, Beto, sau nu? Nu, pe ăsta fă tu. Fii atent, viața aia. Deci eu cred că este în felul următor. Deci ăsta e mare. A, păi stai, nu toate trebuie să se potrivească. Ba da. Cum? A, așa îl răsucesc. Ia stai să încerc. Ia. Eu cred că este așa. Așa. Bă, mai las-o de-aia de treabă, mă, frate, mă. Ăsta e... Așa. Pătratul și ăla. Așa. Așa pot să-l fac și acum. Păi normal că-l faci și tu acum, că l-ai văzut. Vino mai așa, că nu te vezi. Coaie. Ia. Așa și... Așa. Așa e, nu? Hai, mai dăm unul. Shelly, e bine? Hai, îți mai dau unul. Ok. Stai să le dau la o... Nu, stai, uite-te că nu le pune în mijloc acolo. Deci uite, eu ți le-am pus pe margine. Și uite, îți dăm... Uite, căsuța. Dă pe animale în stânga și Eliade. Ah, da, mă, ia, fii atent. Să-ți dau cum ai avut tu acolo. Uite, animals. Și uite, îți dau calul. Calul, uite. Ia, calul. Bă, stresule, versimul, bă, de pont. Ia, așa. Și cum le-au... Bă, dar ăsta e complicat ăsta. Ăsta cred că nici eu nu știu. Ia stai așa. Ăla acolo e 100%.
Știi care e faza, mă, la ăsta? Cea mai ușoară chestie, nu, cea mai bună chestie e să pui astea mari prima dată. Și după aia să vezi unde se potrivesc alea, dar calul ăsta nu înțeleg cum a fost făcut. Uite. Uite, vezi să-i dai seama de o chestie. Nu. E bine ăla, dar pus invers. Ia încerc. Nu e. Uite așa, acolo. Uite, vezi? Păi da. Gata, am văzut. Nu e așa. Ba da. Păi și aici, de unde mai pui tu unul aici și unul aici? Vrei să arăt? Nu. Te ajut, mă? Da, ia. Uite, fii atent. Iei unul de aici și îl pui aici așa. Și după aia pe ăsta îl pui așa. Ai înțeles? Uite, și ai făcut și calul. Vezi, mă, nu era așa greu. Hai, mai dau unul să-l faci tu singur? Da. Vrei să-l alegi tu? Da. Ia, alegeți tu aici. Ia, hai, mă, să te demonstreze că până la urmă știa ce, Doamne iartă-mă. Ia. Ia, pisica. Pisica, zât. O știi pe aia de la Biju? Care? Pisi, toată lumea îi spune pisi. Cred. Mamă, coaie, iar mă bag eu, mă, să caut eu, bă. Bă, stresule. Vezi că ăsta e greu. Bine, băi, domnul meu! Am zis, coaie, că dacă sunt Bravo, undeva, îl fac. bă! Viața mea, eu V-am sunt zis. mândru. Eu V-am sunt mândru zis. real. Bravo, mă. Și acum să fi stat în frig, cu nervi, da, ai nervi rău de tot să stai în frig. Să și fii pe faci și cronometru. ăsta, da, exact. Na, da. Și să vezi că zice și el, mai are puțin Ilinca și-l face, mai are puțin ăla și-l face. Mă, coaie, că ai nebunii. Da. Viața mea, eu nu regret deloc că te-am ajutat. Ești viața mea, mi-am asumat și acolo și acum. Bă, da, că am văzut că lumea s-a ofensat, dar... Și nouă ne-a părut de 19 că a ieșit. Mi-aș că fi eu dorit, sunt nu știu, să nu Bă, fie ăsta ieșit. tot nu s-a terminat. Mă, bă, are cred că 3 ore episodul de azi. Mâncați-și gura. O oră și 20 de minute. Mai facem un de-ăsta? Hai, da. Hai. Ia, dau astea la o parte. Vezi că îmi place și mie acum, ești nebun la cap. Mie nu-mi place, nici nu să-mi placă vreodată. Să-i dau. Ia elefantul. Bă, pe ăsta mi-a lăsat și eu să-l facă, mi l-a dat la Bass House. Uite, câinele n-ai avut la Bass House. Nu, Câinele nu. cum a zis Shelly. Sunt un iubitor de pisici. Sau cum a zis, nu. Sunt un iubitor de Știu să câini. fac ăsta. Am pisici, dar îmi plac câinii. Iubesc câinii. Dar nu stă ăsta cum trebuie cu el. Eu zic așa e. Sau... Păi așa nu încape, ești nebun. Se poate, gen. Eu l-am văzut, dar e un pic mai complicat. Eu zic că ăsta e, uite, na. Că și ăsta vine aici pătratul și tot se vede aici puțin spațiu, vezi? Poate să fie, dar nu cred că e ăla acolo. Eu cred că e buguit, eu cred că ăsta e. Că uite, vine perfect, gen. Păi da, dar asta e și greu, mă, la puzzle-urile astea, că poate să fie în mai multe forme, gen, Uite, știi fii ce atent. zic?
Mamă, coaie. Ăsta e mai greuț. Chiar e, da. Dar mai ai un mesaj pentru ăsta de a inventa puzzle-ul ăsta? Că am văzut că ai Dai un seama puzzle... că nu mai am aceeași părere care am de el. Dar atunci pe loc... Aoleu, Doamne. Bă, deci... Nu, ăsta chiar e greu. Ăsta chiar e greu. Când vrei să renunți îmi zici că eu cred că l-am văzut. Ăla acolo, clar. Gata, s-a terminat Basaus? Bun, hai că facem Da, reacție fă-l tu. imediat. Fii atent. Deci ăsta îl pusesei bine aici. Uite, ăsta e așa. Ăsta îl dăm la o parte și e... Stai să vedem. Ăsta e aici. După aia. Ăsta e aici. Da, da, da. Ăsta aici da, așa da, da. și ăsta aici așa. Vezi? Uite. Și de-aia nu încăpea ăla. De-aia nu încăpea ăla. Bun. Bă, eu când am văzut ăsta, m-am panicat. Vezi, fii atent, dacă te întinzi pe partea aia, ești din dar stai cadru. coi, acum am zis că nu mai mă văd. Vino aici, Aia că am pregătit practic setup-ul să stai tu mai lejer acolo și să mă mut eu în funcție de cum e camera. Știi ce zic?